Prăpăd! Ce-i, domne, fii concret, a venit replica. Ei bine, și eu la fel, nu pot să încep acest film, nu pot să încep povestea mea de aici, de la Tâncăvești, fără să vă arăt ce s-a întâmplat în această dimineață, exact când am venit noi pe baltă, ce s-a întâmplat pe locul numit Pompe. Ei bine, dragii mei, acolo un vechi camarad al meu, Robert Ceauș, a reușit o superbă captură din punctul meu de vedere, un minunat exemplar sărit de 30 de kilograme, pe care, sigur că da, am șanse minime probabil să-l depășesc în această partidă sau măcar să mă apropii de el, însă eu vreau să vi-l prezint cu mare plăcere pentru că este un pește minunat și de asemenea să vedem povestea lui Robert. Aseară mâncasem, după aia vreau să fac o partidă de table cu prietenul meu, Bogdan, dar n-am mai apucat că la orele 23 am avut trăsătură pe lanseta din mijloc, deci pe mijlocul plaurului, că au fost zilele astea, am mers foarte, foarte greu aici, deci am prins în total 12 bucăți, nu e mult. Da, nu e nici rău, dar au fost toate cam până la 18 kg cel mai mare. Și ieri când a plecat cu el, am simțit așa, dădea un pic din cap, zvâgnea, zic, o fi și ăsta, tot unul din ăsta mai mic. Dar nici în două secunde s-a dus firul, l-am văzut că se duce în partea aia în larg și nu mai îl țineam ca lumea, înțelegi? Nu mai... Îl simțeam, e greu, e dulap. Și a durat 12 minute, a durat drill-ul, când l-am văzut, o piesă foarte, foarte frumoasă, românesc, și chiar faptul face că eu sunt un om foarte, foarte, foarte norocos. Și ceea ce zic se întâmplă. De obicei, acum două zile spun lui Bogdan și lui altui prieten, zic, știi ce îmi doresc? Un românesc de peste 27 de kg, 28. Și ce a venit? Un românesc de 30. Extraordinar, da, mă bucur foarte mult. Astăzi închei partida de pescuit și mă reîntorc în septembrie la Somania, că se reface în septembrie încă o dată. Și în rest, ce să zic, despre nada cu care pescuiești, știe toată lumea cu ce se pescuiește. Am dat pe gust de pește, boilisuri, wafters, pe gust de pește, dar eu de obicei dau cu bile mai gigante, așa, nu micuțe. Și am mers pe bilă gigantă.